Salutare, dragilor, eu sunt Daniel de la Agrocru și astăzi o să vorbim despre mini-tractorașul Campo 1856. De ce mi-e drag acest utilaj? Poate îmbina utilul cu plăcutul, pentru că este foarte ușor de folosit atât de persoanele care duc o activitate intensă, fizică, cât și de pentru persoanele mai sedentare care au grădină în afara gospodăriei și au nevoie și de transport până în acel loc. Pentru că utilajul nostru este dotat cu două seturi de roți, poate fi folosit și ca mijloc de transport pe câmp. Nu poate fi matriculat, nu este pentru drumurile publice. Și acum haideți să vorbim puțin despre el, ce poate să facă, ce știe să facă și cum poate să facă. Utilajul nostru este dotat cu un motor de 18 cai. Este un motor de motosapă, amplasat în partea față, în partea din fața utilajului. Așa cum spuneam, are două seturi de roți. Pe fiecare roată în parte există grup de punere în funcțiune, grupul pentru roțile din față, grupul pentru roțile din spate. Virajele se fac cu ajutorul volanului, roțile nu se virează, doar utilajul se articulează de la jumătatea acestuia. Așa cum spuneam, avem grup pentru fiecare set de roți. Pentru roțile din față, da, avem varianta încet, varianta neutru și varianta repede. La ce folosim varianta repede? Ne ajută în momentul în care suntem la câmp și dăm cu frezele. Frezele au o viteză mai mare față de roțile din spate. Roțile din spate au rolul de a ține tractorașul timpul necesar pe loc pentru a intra frezele în pământ și a măcina pământul. De aceea, roțile din față vor merge mai repede față de roțile din spate. Aceasta are și ea mers înainte repede, neutru, încet. Combinația ideală pentru a freza pământul cu acest utilaj este roțile din spate să meargă încet și să ne ofere această abilitate despre care vorbeam, să ne țină timpul necesar pe loc, iar roțile din față să meargă repede pentru a avea timp să macine cât mai bine pământul. Așa cum vă spuneam mai devreme, are și rolul de transport persoană. Ne ajută să ne deplasăm dintr-un punct în altul și invers. Pentru transport, cutiile se folosesc într-un mod diferit, nu se folosește 4x4. Haideți să vedem cum. Așa cum spuneam, roțile din spate au o viteză redusă față de cele din față de deplasare. Avem posibilitatea să mergem în față repede, să lăsăm pe liber, să mergem cu spatele, tracțiune pe roțile din spate, sau avem posibilitatea să mergem în față încet. Fie că vorbim de a urca un deal, fie că vorbim de a tracta ceva, putem să ne adaptăm viteza. Automat, roțile din spate au o forță mai mare de tracțiune decât cele din față. Roțile din față. Continuând discuția despre transport, roțile din față se deplasează cu o viteză mai mare decât cele din spate. Nu ne așteptăm să zboare utilajul. Merge cu o viteză de 5-6 km pe oră. La fel, avem posibilitatea să mergem repede, să mergem cu spatele, tracțiunea pe roțile din față, avem posibilitatea să mergem cu tracțiunea pe roțile din față încet. Am vorbit despre ce poate să facă el și despre faptul că ne poate transporta dintr-un punct în altul. Mai are și o altă funcție foarte importantă pentru grădinărit. Poate să are.
poate să are cu o brazdă medie, nu mai bună pentru solarii de dimensiuni medii sau mari. O să vorbim puțin mai târziu despre asta. Pentru întreținerea lui este foarte important să știm că sunt 5 locuri de gresaj, adică 5 locuri unde trebuie să punem ulei. După cum bine știm, orice utilaj cu mecanizat cu acțiune motor termic, trebuie să punem ulei la motor. Pentru că beneficiem de grup de transmisie pe față, trebuie completat ulei. Beneficiind de grup de transmisie pe spate, trebuie completat ulei. Pentru că beneficiem de viraj, trebuie completat ulei. Și pinioanele care antrenează utilajul pentru a vira, trebuie completat ulei. Și dacă tot l-am laudat atât, hai să vedem și puțin la treabă. Acesta este mini tractorașul. Chiar dacă nu am avut spațiu să facem probă la cu plugul, cu sapele, am făcut o probă așa cum am discutat, pe mers încet înainte, repede înainte, mers înapoi cu roțile din spate, la fel mers în față încet, mers în față repede, mers înapoi cu roțile din față. Eu am fost Daniel de la AgroPro, acesta este minui tractorașul Campo 1856 și nu uita, tu ești primul care știe asta.